Bună ziua tuturor! Bine ați venit sau bine ați revenit! Eu sunt Meme și sunt aici să-ți reamintesc cât de important și magnific ești tu, dragă suflet. Astăzi ne vom ocupa de energia prezentă, vom vedea ce mesaj avem, provocări sau lucruri bune, că așa e viața cu de toate. Țineți cont, vă rog, de faptul că energia este una colectivă, citirea una generală și s-ar putea ca nu toate lucrurile să fie pentru voi. Luați doar ce vă servește. Să vedem. Să vedem. Iubire. Bibelou de porțelan. Carieră. Sănătate. Ceva atenție aici pe partea financiară. Înainte să trec mai departe, voi lua o carte, oracol. Așa, să vedem despre ce este vorba. Să ne găsim tribu, să ne găsim grupul de oameni pe care să ne putem baza, să ne găsim oamenii cu care rezonăm în viață, să facem echipă bună și alianță. Posibil să aveți nevoie de ajutor sau posibil să fi traversat o perioadă de foarte multă introspecție și aveți nevoie să ieșiți mai mult în lume, să socializați mai mult. Posibil să faceți parte dintr-un grup acum de oameni sau să aveți în jurul vostru oameni care nu vă ajută, de fapt, nu în mod voit, ci pur și simplu să fi rămas într-un loc care pe voi nu vă mai ajută, într-o mentalitate care pe voi nu vă mai ajută, voi să fie evoluat și sfaturile sau treburile acestor oameni să vă încurce. Mulțumiți-le, dar drumul vostru este în altă direcție. Mai mult decât atât, aici cartea aceasta ne spune că aveți foarte mult sprijin sau că aveți nevoie de foarte mult sprijin și să aveți grijă de la cine îl cereți sau sfaturi. Am avut o etalare săptămâna aceasta, unde oamenii din jurul nostru nu erau foarte inspirați. Iată, este un îndemn de data aceasta să găsim oamenii cu aceeași frecvență, emanație energetică ca noi și vibrație. Da? Să ne emitem clar, cu claritate mentală, cu intuiție, intenția în univers pentru a avea și noi parte de sprijin, căci suntem toți clădiți pentru a avea parte de lucruri bune și de a trăi în comunitate. La nivel de dragoste și de iubire, este neclaritate în ceea ce ține de un drum. Fie voi vreți să mergeți către persoana iubită, fie există o relație aici, un parteneriat care vă este ascuns, posibil să fiți mai mulți implicați, pentru că văd luna și luna înseamnă o relație ascunsă, fie să aveți un conflict interior de care vreți să scăpați sau să fie nevoie să faceți un drum și să fiți așa învăluiți în foarte mult mister. Pentru unii dintre voi ați pornit așa pe urmele persoanei pe care o îndrăgiți, să descoperiți ce ascunde, pentru că persoana la care voi vă gândiți în acest moment în care voi ați accesat clipul, vă ascunde ceva. Voi știți, voi simțiți și ați pornit pe urmele sale. Ați pornit pe urmele adevărului aici. Iar ei voi sunteți pe urmele lor și ei fug, ascund. Vedeți? Asta e cartea acțiunii. Faetonul pornește spre acțiune, iar voi căutați să descoperiți, iar ei fug. Fug de voi, ascund. Oameni.
Voi ați pornit în căutarea, da, clară a persoanei iubite, să vedeți pe cine iubește, ce valorează și pe ce pune preț zilele acestea. Pe cine poartă pe brațe, cine e în minte, cine e în suflet. Pentru că simțiți, sunt foarte mulți pești aici, este și energie de pește, pentru că simțiți că sunt așa cumva duplicitari, evazivi, să spunem. Vă scapă printre degete o informație, vă scapă printre degete ceva. Opt de monede. Veți colabora cu cineva, veți lucra intens la găsirea acestui adevăr. Fie sunteți colegi de serviciu și vi se pare că vă ascunde ceva, fie credeți că vorbește cu cineva de la serviciu, însă lucrurile se clarifică, se ameliorează, se rezolvă. Văd aici curățenie, da, de la mătură și o ramură de măslin, pace. Găsiți o modalitate în care să vă liniștiți. S-ar putea să fiți ajutați de niște prieteni sau să întrebați niște prieteni dacă au informații pentru voi în legătură cu această persoană și să găsiți răspunsul la întrebările pe care le aveți voi. Unii dintre voi, posibil să fi cunoscut pe cineva de care v-ați îndrăgostit și să aveți teama acestui nou început și atunci să începeți să vă interesați în mediile online, la cunoscuți, mai știu eu, despre ei, ce hram poartă, cine sunt, ce au făcut, pentru a vă proteja. Însă, de multe ori să căutăm informațiile fără să știm toate datele problemei înseamnă un ușor autosabotaj așa. Adică înseamnă să interpretăm noi o versiune a adevărului sau a faptelor fără să știm pe deplin totul. Și magicianul care spune că sunteți magnetici și că această persoană este magnetică, sunteți șarmanți și aveți puterea să găsiți lucrurile pe care vi le doriți în legătură cu această persoană. Aflați toate lucrurile pe care le căutați, dar grijă mare că și gemenii sunt semn dual de aer, să aveți grijă cum le interpretați. Să fiți siguri că aveți toate datele problemei. Despre asta vorbește energia gemenilor. Și puteți cunoaște într-adevăr la serviciu pe cineva o energie de apă sau o energie de aer. Semnele predominante aici sunt pești, rac, gemeni, taur, vărsător și balanță. Bun. La nivel de bani, am și zis, am simțit multă influență de bani. Aici aveți nevoie de ajutorul prietenilor posibil sau prietenii au fost cei care v-au lăsat cu ochii în soare când mai mare nevoie ați avut de ei. Aveți o provocare financiară aici pentru care, dacă nu rezolvați, trebuie să plecați de undeva, fie să vă plătiți chiria, fie poate angajatorul și rezumă cumva activitatea și vă este teamă că vă lasă pe din afară, fie nu puteți, sunteți foarte obosiți, epuizați, fie aveți un surmenaj ieșit din comun și vă e teamă că nu mai dați randament la locul de muncă sau că, nu știu, starea voastră actuală vă poate face rău, vă poate influența la locul de muncă. Aici sfatul este să cereți un pic de ajutor, dar să vedeți exact cui cereți. Luna, un conflict interior major. Probabil că aveți un impediment la nivel financiar. Trebuie să vă îndepărtați de ceva, să lăsați în urmă ceva, să plecați dintr-un loc, după care posibil să vă pară rău și să simțiți o tristețe extraordinar de profundă, dar vedeți că nu aveți toate datele problemei aici afișate, vă scapă niște amănunte care vă pot elibera din această provocare. Iată.
10 de monede. Un conflict interior la nivel de finanțe. Unii dintre voi s-ar putea să fiți nevoiți să părăsiți familia, da? Poate voi sunteți mame, să vreți să vă mutați în altă țară pentru a rezolva problemele astea financiare, sau vreți să vă întoarceți acasă lângă copiii voștri pe care i-ați lăsat de mici și acum au crescut. Sau unii dintre voi poate vă cer copiii lângă ei la distanță și atunci voi trebuie să vă puneți aici pe pauză, să vă suspendați rostul vostru de o viață și chestia asta să vă producă așa un fel de teamă, un fel de frică. Mi-au apărut două, le iau. Asta este. Cartea Moartea, da, treceți printr-o transformare la nivel financiar care vă macină așa un pic, dar eu aș spune că trebuie să vă schimbați rostul. Rostul, poate casa, poate locul, să faceți o deplasare care nu vă convine neapărat, ar putea să vă simțiți așa stingher, singur, vă imaginați fel și fel de lucruri, cum o fi, ce s-o întâmpla. Unii dintre voi s-ar putea să fiți nevoiți să renunțați la niște bani, să îi treceți poate la un fel de pierdere financiară, ca să puteți să vă regenerați venitul. Deci în momentul în care renunțați la treburile astea, atunci se închide cercul și se reia frecvența. Este ceva ce nu știți aici, să știți. Nu știu de ce îmi vine să spun treaba asta și cartea asta e închisă și femeia asta este legată la ochi. Toate personajele cu fața către viitor, către răsărit. Deci soarele răsare aici, dar este ceva ce încă nu știți. La nivel de sănătate, un blocaj care întrerupe curgerea energiei. Amețeli, să știți că puteți avea unii dintre voi, alții dintre voi probleme cu circulația sângelui, posibil, care să vă încurce așa la nivel de tensiune arterială, iar unii dintre voi clar aveți o stare emotivă avansată în ceea ce ține de familia voastră, se repetă 10 de monede, sunt interconectate sfera asta a banilor cu cea emoțională și a sănătății, și posibil și cu partea asta de relație aici unde vreți să faceți mai mulți bani, vreți să faceți ceva mai mulți bani pentru a pleca către persoana iubită. Persoana iubită care aici, să știți că poate fi și cineva din familie, da? Vorbim de relații la nivel general și la nivel de relație amoroasă, dar și relația cu copilul, cu familia, cu prietenii și așa mai departe. Este tot o relație și cineva să vă ascundă niște lucruri importante care au legătură cu banii, pentru care simțiți un șoc, un fel de șoc puternic, va trebui să luați o decizie importantă care este destul de importantă, de profundă, are un impact destul de mare, major așa, ca să scăpați din blocajul acesta. Este un fel de ruptură aici, dar nu generală. Unii dintre voi, atenție pe unde călcați, da? Sau s-ar putea să aveți un fel de ruptură, nu știu, ceva pe la ligamente, atenție, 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 da? Of. Of, of, of. Uite că lucrurile își revin, regina de monede. Vă puneți pe picioare, de îndată ce renunțați la tristețea asta și capitulați, da, aruncați mănușa în ring, prosopul în ring, cum se face, și vă detașați un pic de problemă și spuneți, asta e, bun, ce avem de făcut acum? Reușiți, intrați în frecvența damei de monede, care le știe pe toate, le are pe toate așezate acolo, puteți să luați acțiune, să luați măsuri și să remediați problema. Să oferiți sprijin. Vă simt aici ca și când oferiți sprijin, ca și când ar fi vorba despre cineva foarte drag vouă, foarte drag vouă, în cercul vostru imediat, da? Cum spune aici tribul vostru.
Iată, 9 de cupe, reușiți să treceți peste provocările astea și să le încheiați așa cum vă doriți voi cu bine. Mamă, am stat cu sufletul la gură, așa sunteți voi, deci până să văd toate cărțile ieșite, parcă am așteptat, am stat cu sufletul la gură să văd ce se întâmplă. E, asta e starea voastră, stați ca pe aci, așa, ca pe ghimbi. Și uite, 8 de spade, se rezolvă, reușiți să luați legătura sau să comunicați sau să aflați, să dați telefoane, să rezolvați, să găsiți sprijin pentru provocările prin care treceți zilele acestea, poate. Și am avut senzația la un moment dat că nu știți ceva de cineva, ca și când s-ar fi pierdut urma, s-ar fi pierdut ceva, ați pierdut ceva, reușiți cumva să găsiți lucru, omul, nu știu în ce măsură se aplică. Ca semne astrologice, v-am spus, avem Pești, Racul, foarte puternic, Vărsătorul, Balanța, Taurul și Gemenii. Din nou aici, foarte, foarte puternic Vărsătorul, Peștii, foarte puternic Peștii, Scorpionul, Taurul și Balanța, iar la nivel de sănătate avem Săgetătorul, avem Peștii, avem toate semnele de pământ, Capricorn, Taur, Fecioară, avem Peștii și toate semnele de apă cu precădere așa Peștii. Ceva foarte transformator, deci este și un ușor mister aici. Cineva a ascuns ceva pentru care acum trebuie să aduceți foarte multă lumină și să porniți o investigație, să spunem, pentru care aveți nevoie de ajutor, dar până la urmă reușiți. Energia generală, ca sfat, așa, despre ce o fi vorba pe aici, foarte ciudat. I like you, cuiva îmi place de tine, romantismul florește, distracție, flirt și să ne întâlnim, întâlnire, să ieșim undeva la un restaurant să ne vedem. Cred că veți găsi niște sprijin, asta îmi spune cartea asta, dacă vorbim de relație aici, persoana asta este ok, vă place, este în regulă așa, veți descoperi dacă ascunde ceva, dar posibil să fie ceva cu care să puteți merge mai departe, să fie ceva ce puteți accepta cu ușurință. Dacă vorbim aici pe sfera asta financiară, veți găsi sprijin, da? Oamenii vă vor sări în ajutor. Iar aici, la nivel de stare emoțională, din nou veți găsi o cale prin care tot posibil cu ajutorul familiei, prietenilor, să rezolvați acest mic impas. Și talismanele. 1, 2, 3. Ei, la nivel de relație aici avem un leu, o energie de foc, soarele, deci se face lumină în această sferă și inima voastră, sufletul vostru își dorește această lumină și se face, se rezolvă situația. La nivelul acesta financiar, tot răul spre bine, efectiv tot răul spre bine, aveți succes, rezolvați și acest obstacol, este 6 de bâte pentru mine aici, iar la nivel de sănătate aici avem un plic, o scrisoare, primiți niște vești care vor fi în acord cu, să văd ce, uitați veștile, aici este o scrisoare pe care scrie 11, să știți. Și aici scrie 17. Or fi ceva, sunt ceva ștanțe probabil, dar poate sunt importante pentru voi ca rezonanță, da? Vă mulțumesc tare mult pentru atenție și astăzi, să găsiți soluția, să faceți lumină în această poveste și să fiți sănătoși pe mai departe, să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!